Vă salut, prieteni! Sunt Daniel, pentru cei care nu mă cunosc, și vă filmez de aici, din livada pe care am cumpărat-o cu ceva timp în urmă. Cei care ați urmărit clipurile știți mai bine despre ce este vorba. Pentru cei care nu au urmărit clipurile, am cumpărat o livadă lăsată așa, în o livadă părăsită, să spunem mai bine, să nu deranjăm, eu știu, foștii proprietari. Și am cumpărat, am făcut un gard, am curățat pomii, am cosit, mă rog, mai multe lucrări care au dus la această imagine, la ce vedeți noastră în spate. Dacă urmăriți clipurile postate cu ceva timp urmă, veți face diferența și atunci o să vedeți că într-adevăr se poate. Asta e și ideea, facem un clip astăzi, pentru că în mai multe clipuri spuneam că aici vreau să construiesc. Chiar dacă mulți nu-mi dădeau șanse, ținând cont și de faptul că terenul este extravilan, să știți că deja aici am certificat de urbanism și aici deja vorbim de planurile unde construiesc. Vedeți, aici o să fie o construcție și undeva aici o altă construcție. Deci, oameni buni, se poate. Se poate să și construiești pe un teren extravilan. Dar, exact cum vă spuneam și în alte clipuri, trebuie să ținem cont de anumite condiții. Aici sunt costurile care sunt necesare, banii care trebuie să-i dăm noi ca să obținem absolut toate avizele și inclusiv proiectul la construcțiile ce vor fi făcute aici, pe acest teren. Ca să simplificăm puțin discuția, eu spuneam că vreau să construiesc aici, mă rog, o cabană și undeva în spate să fac o microfermă. Visul meu a fost totdeauna să am un teren mai mare, unde să am, mă rog, păsări, câteva animale, nu știu, porumbei, păuni, un purcel, un cățel, o găină. Am și acasă. Am 7-8 pisici, am 7-8 căței. Mă rog, dar spațiul nu îmi dă posibilitatea să-mi satisfac toate plăcerile mele, plăcerile vieții le pot numi. Pentru că orice om de la țară vrea să aibă mai mult tot timpul. Adică vrea să aibă, dacă are un purcel vrea să aibă 2, dacă are o găină vrea să aibă 2 și tot așa, lista continuă. Nu toate persoane, sunt persoane și persoane, cazuri și cazuri. Și printre toate astea, eu vreau să și construiesc. Este teren extravilan. Este o suprafață destul de mare, aici am 2 parcele, undeva mai am cu o parcelă. Vine toamna, o parte din pomii pe care i-am curățat, să știți că au avut și rod și mai au. Sunt câteva mere, nu sunt foarte multe, era și normal, n-avea cum să fie, pentru că nu am avut ramuri de rod de aici, am făcut niște tăieri pentru a avea parte de creșteri noi și automat, toată cu creșterea noi se formează și anumite ramuri care vor rodi anii viitori. Pomii sunt destul de bătrâni, dar să știți că ori să rodească, ori să mai renunț la o parte dintre ei și o să plantez, nu știu, vreau să plantez în jur de 100-150 de pomi, să trec de la categoria semițoaselor, cum avem aici acești meri, să trec la sâmburoase, pentru că undeva în apropiere mai sunt câteva hectare de livadă de măr și automat bolile și dăunătorii vin de colo-colo. Am făcut tratamente, or să mai urmeze și tratamentele uscat, dar aceste lucruri le vorbim într-un alt clip. Acum vorbim strict despre construcția pe terenul extravilan. Am aici certificatul de urbanism, în care scrie în felul următor. Este, mă rog, numărul 40 din 23/7/2024. Adică l-am luat de ceva timp, pentru că eu deja am actele la proiectant pentru obținerea anumitor avize care îmi sunt necesare pentru a merge cu tot bagajul acesta de hârtii, toată hârțogăraia, să spunem așa, la primărie, pentru ultimele semnături, ultimele ștampile, să pot primi autorizația de construcție pentru a face aici, exact ce vă spuneam mai devreme, o cabană, dar nu se numește cabană, și un adăpost pentru animale și fructe sau, mă rog, ce o să mai fac eu aici, scule și alte unelte care sunt de folosință când ai un teren pe care lucrezi. Deci certificatul de urbanism în scopul construire anexe gospodărești ale exploatațiilor agricole în prejmuire, plus fântână și bazin
fântână și bazin vidanjabil. Adică aici vorbim de fântâna propriu-zisă pentru apă, că automat o să-mi trebuiască apă, și fosa septică. Eu am fost obligat să bag aceste mici virgule printre autorizațiile care îmi sunt necesare, pentru că vreau să dorm liniștit. Și așa trebuie să facă orice om. Pentru că se găsește un X, să nu-l numim sau să jignim, că nu avem noi dreptul să facem așa ceva, și zice în felul următor: păi lui ăla de ce ai dat și mie nu-mi dai? Sau ăla de ce a făcut și eu nu pot să fac, sau vreau să fac și te iei de mine. Și atunci intervin discuții, intervin amenzi, intervin zile pierdute în fața unor uși închise. Știți prea bine ce se întâmplă în România și mai ales în aceste instituții unde, din păcate, trebuie să ajungem. Adică vorbim aici de spitale, de consilii locale și, mă rog, sunt multe, nu intrăm în detalii. Și să evităm aceste probleme, trebuie să facem aceste lucruri. Deci, construirea acelei cabane este o anexă gospodărească al exploatațiilor agricole. Acea cabană o să fie o zonă unde zilierii, unde oamenii vor să servească masa, să odihnească, să spele, și automat, logic, aici în câmp trebuie așa ceva. Iar, unde am zis în spate hala, microferma, acolo deja vorbim de altceva. Ce se întâmplă? Ca să poți construi, automat trebuie să ții cont de câteva reguli de bază pe care oamenii de la Consiliul Local le-au trecut aici. Adică, în primul rând, ca să obții un certificat de urbanism, îți trebuie să fii proprietar pe terenul care tu le ai. Și nu neapărat proprietar, poți avea și o concesiune, nu știu, pe mai mulți ani. Sunt anumite virgulițe care ne dă nouă voie să construim, chiar dacă nu suntem proprietari. Dar vorbim strict de proprietari. Deci trebuie să fii proprietar în primul rând, în al doilea rând, terenul pe care tu îl ai trebuie să aibă un drum de acces și nu în ultimul rând, neapărat, tu, ca om, să respecti absolut tot ce spui oamenilor acolo că vei face. Adică nu poți să vii să-i spui: domnule, fac o magazie și tu faci un bloc. Nu. Nu poți să vii să spui că faci, nu știu, o coteață sau un adăpost pentru animale, mai bine spus, și tu te trezești acolo cu dita mai pensiune. Nu. Eu am spus exact ceea ce o să fac și o să respect absolut până la centimetru. Repet, până la centimetru, pentru cei care sunt sceptici și spun: vorbești aiurea și tu o să faci. Nu. O să respect, pentru că știu bine ce se întâmplă, sunt trecut prin anumite probleme și nu vreau să mai greșesc. Deci, vrei să construiești. Construcția nu trebuie să depășească 100 de metri pătrați. Scrie aici. 2. Deci trebuie să fie de 99 de metri pătrați, să spunem. 2. Construcția nu trebuie să aibă etaj. Deci vorbim de parter și atât. Înălțimea maximă trebuie să fie undeva de 4 metri la coamă. Adică sus, înălțimea construcției trebuie să fie maxim de 4 metri. Fântâna, fosa și toate cele trebuie să fie poziționate cumva, pentru că, o secundă, aici unde vedeți dumneavoastră hașurat, haideți să dau mai aproape să vedeți. Aici o să vedeți, deci aici este intrarea, o să fie o parcare, drum până în spate, hala și construcția pentru zilieri. Deci, vedeți, toate acestea trebuie poziționate pentru că acest teren va fi scos pur și simplu din registrul agricol, dacă spun bine, dar acel teren o să intre sub altă formă la impozitare. Eu vă spun exact ce mi-au spus oamenii de la primărie și plus omul care mi-a făcut acest proiect. Trebuiesc luate niște avize. În cazul meu sunt avize de la Poliția Locală, Direcția Județeană de Agricultură, Direcția Județeană de Agricultură. Deci de acolo trebuie într-adevăr luat un alt aviz, dar avizul acela se va lua prin obținerea altor avize. Este într-adevăr un balamuc total. Le-am mirat trecut aici fata și vi le citesc și eu dumneavoastră. Plus mai trebuie un aviz de la mediu. Toate astea puse cap la cap vor duce la rezolvarea unei părți din problemă. După aceea va veni proiectul, cum vine din ce e construită, mă rog, din ce e construit adăpostul pentru oameni, din ce este construită hala, bla bla bla, și după aceea
tot dosarul la primărie, 30 de zile, ștampilă, autorizații, te iei de treabă. Vrei mai devreme, plătești o taxă undeva la vreo 300 sau 350 de lei și în 5 zile poți să te iei de lucru. Cât ar costa, într-adevăr, autorizațiile acestea pe care, plus avizele, pe care eu vi le amintam? Să știți că toate în parte depinde și de zonă, din ce construiești cabana, din ce construiești șala. Și sunt foarte multe virgulițe, dar trebuie să dureze clipul foarte mult și nu vreau să o plictisesc. În funcție de toate chestiile astea, ajungi la o sumă. Deci în cazul meu, pentru două construcții de aproximativ 100 de metri pătrați, 99 și 99 de metri pătrați, prețul total la acestea să merge undeva până în 2500, poate chiar 3000, nu știu, eu am zis așa o medie, fata mi-a spus undeva la 2000, dar eu făcând calculul, că am niște calcule aici, am ajuns mult mai mult. Am zis o marjă undeva. Deci dacă vrei într-adevăr să intri în regulă cu absolut toate aceste hârțogărăi, cu toate aceste acte, primul, certificatul de urbanism, care v-am explicat condițiile în care îl poți obține. Bine, mai trebuie și un suport topo, mai sunt câteva mici chestii, dar o să vi le spună oamenii când o să ajungeți și dumneavoastră pe acolo. Pentru că, ca într-o paranteză, chiar aveți de așteptat și chiar aveți nevoie de foarte, foarte multă răbdare. Multă răbdare. Foarte multă răbdare. Sunt niște pastile pe care le cumperi din farmacie care îți vor da foarte multă răbdare. Am glumit, nu știu dacă există, dacă ar exista să spune și mie. Oameni buni, deci pentru cei care spuneați prin comentarii că nu am nicio șansă, pentru cei care, nu știu, sunt puțin mai răutăcioși, știți că trebuie să crezi în visul tău, trebuie să crezi în puterea ta, trebuie să lași nervii deoparte, să te încarci cu energie pozitivă, să ai foarte multă răbdare, bineînțeles și bani. Și toate puse cap la cap duc la obținerea acestor hârtii care te vor face să dormi liniștit. Adică știi sigur că nimeni nu te poate deranja. Mai bine de la început ca la carte decât după cu bătăi de cap. Pentru cei care vreți să mai aflați anumite lucruri, puteți să-mi puneți întrebări, vă voi răspunde cu drag. Pentru cei care nu le-am răspuns la comentarii, dar nu știu, sunt excepții, cine știe cum s-o fi scăpat un comentariu, îmi cer mii de scuze. Și pentru cei care vor să urmărească povestea până la sfârșit, acest canal Bericheri Viața la Țară cu Daniel îți prezintă doar lucrurile reale. Lucrurile reale care le poate face, nu știu, un om la țară, prin muncă și, în ultimul rând, cu multă pasiune. Referitor la fântâna pe care promiteam că o să voi face, trăim în România și sunt oameni care nu își țin cuvântul. Treaba făcută de mult, dar din păcate oamenii n-au vrut să mai o facă. Nu știu care sunt motivele. Bine, le știu, dar nu vi le spun dumneavoastră. Și o să fac într-adevăr și fântâna și toate cele. Chiar dacă gardul și toaleta și fosa deja s-au construit. Vă urez numai bine și încă o dată vă spun. Puteți să faceți din nimic ceva. Dar în același timp și din ceva poate ajunge nimic. Stimă mult!